Bună, dragă mămică! Sunt Dita Depner și vreau să-ți vorbesc astăzi despre mult temuta tăietură a perineului tău în momentul nașterii. Din păcate, în România, și nu numai în România, este deja o practică mult prea la modă, pentru că, din păcate, aproape toate nașterile sunt supramedicalizate. Ce înseamnă supramedicalizat? O femeie nu mai este lăsată să nască în propriul ei ritm, în care corpul și bebelușul lucrează prin acel cocktail hormonal care se eliberează în corpul mamei și care produce contracțiile care dilată colul și care fac să se nască bebelușul. Deci, o femeie care este grăbită să-și nască copilașul nu în propriul ei ritm, ci în ritmul stabilit de instituția medicală sau de medicul care o asistă, asta de fapt face ca perineul femeii să nu fie pregătit pentru naștere. Orice femeie are perineul super pregătit pentru naștere atâta timp cât îl lasă să-și facă treaba, cât lasă copilul să hotărască ritmul nașterii lui și cât lasă copilul să pregătească perineul mamei prin mișcările de du-te vino pe care le face prin contracție. Știți că fiecare bebeluș la contracție apasă, face 2 pași înainte și în momentul în care dispare contracția face un pas înapoi. Deci acel masaj al colului de du-te vino la fiecare contracție, acest masaj amorțește perineul, îl pregătește, îl face mai maleabil, mai moale și mai deschis și normal că atunci femeia nu o să sufere niciun fel de rupturi, niciun fel de fisuri. Știți cum nasc animalele? Ați auzit vreodată de animale care s-au rupt sau care au trebuit să fie tăiate? Nu. Ce bine! Pentru că animalele nu au naștere asistate, medical sau supramedicalizate. Deci ele pot naște în tihnă. Ce înseamnă? O pisică, da, care de obicei fuge undeva și se retrage într-un pod ca să aibă liniște și să nu fie deranjată, nu va avea niciun fel de probleme cu perineul ei și nici nu va urla și nu va țipa de durere, pentru că endorfinele o vor ajuta să aibă o anestezie naturală a corpului ei. Deci, dacă pisica poate, de ce nu pot oamenii? De ce nu pot femeile? Pentru că nu sunt lăsate în pace să nască în liniște și cu calm. Deci, perineul nu trebuie pregătit dinaintea sarcinii. Știu că o să vă șocheze acest lucru, dar atâta timp cât mama duce o viață sănătoasă, se hrănește corespunzător, face un sport nu de performanță, ci pur și simplu e normală. Atât timp cât nașterea este absolut în ritmul propriului ei corp și în ritmul copilului ei, nu are nevoie să-și pregătească perineul. Nu ai de ce să-ți pregătești perineul dinainte de naștere, pentru că nu poți simula o naștere la rece. Deci toate acele aparate care îți lărgesc vaginul sau care îți antrenează vaginul pentru naștere sunt niște prostii de marketing. Povestesc de foarte multe ori la cursurile mele despre acestea, nu vreau să fac antireclamă nimănui, dar nu vreau să vă stresați că perineul vostru nu este pregătit pentru naștere. De aceea, tăietura aceea în foarte puține cazuri este necesară, pentru că perineul, într-un moment în care bebelușul iese în ritmul propriului său, în propriul lui ritm și corpul mamei este ajutat de acel bebeluș să se desfacă, să se deschidă, chiar nu este nevoie să tăiem ceva, pentru că Dumnezeu ne-a creat perfecte și dacă ar fi considerat că nu suntem în stare să ne naștem copiii vaginali, probabil că ar fi găsit un alt loc mult mai lejer să scoatem acei copii sau să clocim niște ouă, da, în care ei să crească. Nu, suntem perfect construite, iar perineul tău este perfect făcut ca să poată să facă trecerea unui copil prin el. Vaginul este foarte ridat și foarte maleabil și foarte flexibil, tot așa, ca să dea naștere acestui copil, așa că te rog frumos să nu-ți mai faci griji că perineul tău nu este pregătit și să refuzi epiziotomia, care se face mai ales by default, da? Pentru că doctorii nu mai știu ce înseamnă o naștere naturală, nemedicalizată și de aceea văd și ei numai probleme la naștere și atunci, dacă o mamă este pregătită psihic și emoțional pentru naștere, nu are nevoie de mutilarea organelor ei genitale feminine. Deci,
Pregătește-te pentru naștere și informează-te și atunci nu ai de ce să-ți fie teamă. Te aștept și la următoarele mele videouri despre naștere naturală.